Nou! Oferta de vară Club 5 cu o mulțime de produse inovatoare la prețuri speciale și multe premii doar pentru clienții noștri fideli. Nu ești membru încă? Sună acum și înscrie-te în Club 5. Îți trimitem acasă gratuit broșura cu cele mai atractive oferte dedicate exclusiv membrilor Club 5. În plus, dacă vei comanda până pe 15 septembrie, participi automat la Tombola Verii. Poți câștiga o vacanță de vis pentru 2 persoane all-inclusiv în Hurghada, Egipt sau multe alte premii, un laptop performant și telefoane mobile de ultimă generație. Intră acum în Club 5 și bucură-te de toate avantajele clienților noștri fideli. Ieși în câștig la cumpărături!